Eu uneori îmi pun și eu întrebarea dacă domnul Dodon cu adevărat este președintele Republicii Moldova, dacă este președintele cetățenilor Republicii Moldova și dacă cu adevărat urmărește și apără sau ar dori să apere interesele Republicii Moldova. Pe lângă faptul că ar fi participat la unele evenimente pe care noi nu le agreem și care cu siguranță, așa cum am menționat, nu ne-ar face nouă niciun fel, nu ne-ar aduce niciun beneficiu să participăm la celebrări și să stăm alături de așa numitele autorități din Transnistria și să mai mult ca atât, decizia de a oferi distincții celor care inclusiv au luptat împotriva Republicii Moldova și cetățenilor noștri în conflictul din 92, depășește orice limită. Și domnul Dodon știa de decizia autorităților de a nu autoriza aceste evenimente. Și domnul Dodon știa că cel mai probabil domnul Rogozin nu va ajunge la Chișinău. Sau dacă va ajunge, cu siguranță nu va participa la aceste evenimente. Dar amenințările și datul din deget al domnului Dodon s-ar putea să presupună încălcare de Constituție. Și nu este bine unui președinte să amenințe, mai ales cu proteste de stradă și susținere de stradă împotriva unor politici care nu vin altceva decât să aducă până la urmă respect față de țară. De aceea rămâne foarte mare semn de întrebare atitudinea, declarațiile pe care le-a făcut și în general forma în care se comportă domnul Dodon, mai ales ultimul timp atunci când este vorba de apărat interesele altui stat decât cel pentru care este menit el. Dar faptul că la aeroport au protestat cetățeni împotriva venirii domnului Rogozin, păi domnul președinte Dodon, în Republica Moldova protestele sunt permise. Dreptul opoziției sau a altora să se manifeste și să protesteze este prevăzut în Constituție. Acum 2 zile, duminică, în fața Parlamentului a fost un protest împotriva actualei guvernări legate de schimbarea sistemului electoral. Și în libertate și-au exprimat opinia. Domnul Dodon a protestat și el liber pe străzile Bruxellesului împotriva acordului de asociere în anul 2014. Și tot domnul Dodon a ajuns președinte pe valul protestelor în care tot el a participat. Atunci când el protesta era bine, iar acum când alți cetățeni care cu adevărat au și ei o poziție civică, au protestat la aeroport, asta deja nu e bine.